Salut! Azi, după cum spune și titlul, vreau să fac o rețetă de pulled pork cât mai rapidă, să fie gata în maxim 2 ore. Pentru că am văzut că pe internet de multe ori sunt niște rețete de pulled pork care durează 6 ore, 5 ore, marinadă, nu știu ce. Eu o să pornesc de la 1 kg de pulpă de porc nemarinată, 1 kg de ceapă o să folosim, pe care am tăiat așa soțișori. Aici am o lingură bună de usare. Aici am 2 lingurițe de condiment de carne de porc, o lingură de sare, o linguriță de piper și puțin de libahar aici. Sper că vedeți. Sarea e pentru gust. Untura o să o punem prima dată. Iar o să fac și niște salată coleslaw pentru sandwich-ul ăsta. Am o varză tăiată cât mai mărunt și am pus piper pe ăsta să stea așa, să tragă piperul, să zic. Și un morcov răzuit pe care l-am stors de apă. Sau de sucul lui, să zic așa. Astea o să le adăugăm mai la final, aici peste 2 linguri de maioneză, o lingură de ketchup și o lingură de muștar. Și aici am o linguriță de zahăr și o lingură de oțet, care s-a dizolvat între timp și nu se mai vede zahărul, dar e niște zahăr acolo, dizolvat cu oțet. Ceea ce e bine că s-a dizolvat. La fel și pentru sos, aici am oțet, dacă vedeți, lichid, niște sos barbecue, niște ketchup, niște fulgi de chili, dacă vreți să fie puțin iute, și tot așa niște zahăr care deja au început să se dizolve, ceea ce e ok. Chiflele pe care le recomand eu ar fi brioșele, nu contează exact brandul sau supermarketul la care le luați, dar să fie cât mai mari. Normal brioșele sunt mai mari decât chiflele de cheeseburger. Și acum primul pas ar fi să punem untura asta într-o oală, la care preferat să avem capac sau, dacă nu, putem folosi niște folie de aluminiu. Pentru că noi practic o să năbușim carnea asta și o să facem fragedă mult mai repede decât dacă ar fi într-o singură bucată la cuptor, cum e rețeta tradițională, să zic așa, de pulled pork. Acum primul pas ar fi să adăugăm condimentele astea pe care vi le-am prezentat mai devreme peste carnea de porc. De preferat poate ar fi să o amestecăm cât mai bine cu mâna, dar eu o să folosesc o lingură. Cred că o să folosesc lingura asta de la untura asta de aici, pentru că oricum tot acolo ajunge. Și încercăm să amestecăm puțin carnea. Nu știu, sper că vedeți ok, carnea e tăiată în bucăți destul de mari, deci nu am tăiat-o prea mică, ca și la o tocană. Deci mai mare decât la o tocană, să zic așa. Deja miroase bine de la condimentul ăla de porc. Și putem să lăsăm așa, nu trebuie să lăsăm să stea la marinat, că nu o să plece oricum nicăieri condimentele astea de aici. Vedeți că nu au rămas nici pe bol, fiind puține și uscate. Și acum o să dau drumul la foc. Da, deci am dat drumul la foc și o să pun direct untura. Nu așteptăm să se încingă prea mult. Aici e carne care a stat 2-3 minute. Pe care punem direct. O să dau focul la maxim înainte să pun carnea. Pentru că ea, fiind volum mare de carne, o să scadă temperatura. Deci tot timpul dați focul la maxim înainte să puneți carnea. O să trec la o lingură de lemn. Și o amestec puțin. Și o las să se prăjească, să prindă o culoare cât mai brună, cât mai frumoasă. Și după aia o să punem ceapa peste. Și posibil să nu fie nevoie deloc de apă la chestia asta, că noi am vrea ca să facem ca și o tocăniță uscată sau o friptură umedă, cum ar veni, undeva pe acolo, și să aibă o crustă cât mai frumoasă.
Lăsăm să se prăjească așa, nu știu, 3 minute poate. Îi porc și durează. Nu se arde, nu se fărâmă, că nu-i pui. Dacă era piele de pui sau alte chestii, poate dura mai puțin. Dar deocamdată amestecăm până prinde crustă peste tot. Și plus de asta trebuie să-și lase și carnea grăsimea. Să vă arăt cum arată în momentul de față. Nu vă speriați roșie sau aia de la condiment. Plus de asta noi, cum adăugăm aproape 1 kg de ceapă, o să-i schimbe, adică o să o protejeze de a se alge. Și nu o să se alde carne. Revin că ne dau ceapa. Și nu uita să dai un like. Da, deci deja auziți cum s-a schimbat și cum scurie altfel. Vedeți cum a prins o culoare brună și frumoasă. Încă mai putem lăsa un pic. Când porc, vedeți că nu se dezmite de atât. Cred că vreo 4-5 minute în total. Sper să mă auzit bine despre ele. Dar, pentru că vrem să îi păstrăm așa în sucul lui, acum o să adaug ceapă, care, după cum am zis, e 1 kg de ceapă. Adică e cantitate egală de ceapă cu carne. Și tăiat așa, sol de-a lungul fibrei. Sper că vedeți. Și acum asta o să facă tot. Ideal ar fi să nu adăugăm apă deloc. Dar dacă e nevoie, adăugăm apă fiartă. Amestec un pic. Adică amestecăm bine. Să se îmbine ceapa cu uleiul ce-a rămas și untura. Și să-și lase apa ei. Vedeți că deja se și domolește sfuriara, să zic așa. Aveți grijă că arde oala și eu m-am arde câteva ori. Prindeți cu șervețel sau cu un trăsăt de toarta oalei. Și încercați să curățați, să zic așa, marginea oalei cu ceapa. Și încă nu adăugați apă. Aveți răbdare până să topești un pic ceapa. Și doar după aia, dacă e nevoie, mai adăugăm apă. În schimb, putem să punem capacul acum, să se nebușească cât mai bine. Și probabil ea o să lasă o grămadă de apă oricum. Deci, nu puneți apă încă. Dacă o să fie nevoie de apă, o să punem. Și o să pun capacul. Și o să o las la un foc mediu spre mare. Până revin la, nu știu, 15 minute, 10 minute. O să tai și vă arăt cum ar trebui să arate. Așa, deci am caramelizat și ceapa asta cu carnea. Și vedeți că am mestecat în ea de vreo 4-5 ori, dar am lăsat-o la foc mediu spre mare. Vedeți că deja jumătate din ceapă e dizolvată. Am dat pe din afară. Jumătate din ceapă e dizolvată. Și jumătate doar începe să se topească. Între timp mi-am pus niște apă la fiert. Și o să deglazez cam cu 100-150 de ml de apă. Nu mult, poate 200. Dar nu foarte mult, pentru că nu vrem sos. După cum am zis la început, vrem o carne oarecum mai uscată, dar totuși suculentă înăuntru. Din aia și-am folosit ceapa până la urmă, ca să menținem suculența, să zic așa. Și după ce adaug apa, o să o las încă 20-30 de minute la foc foarte mic, ca să se frăgezească. Între timp, eu o să fac salata coleslaw și o să pun chifnile la prăjit aici. Cel puțin 2 cât mănânc eu.
Da, deci vreau să vedeți cum arată și câtă apă aș adăuga. Deci nu chiar să punem peste nivelul ei. E cam de ajuns atât. Asta o să curețe și oala și îi punem capacul și o lăsăm să stea așa 30 de minute, cum am zis. Să fie foarte fragedă carne. Și o să revin după ce e gata și fragedă. O să tai chiar acum clipul și o să vedeți exact ce trebuie să vedeți. Și-au mai trecut încă vreo 30-35 de minute. Am trecut la spatula asta și a scăzut apa, dar încă carnea vedeți că nu arată făcută a fi fragedă. Deci o să mai adaug niște apă și o să mai las să fiarbă. Nu multă apă ca să fiarbă, dar cât să înăbușim și să se poată muia și carnea. Să fie cât mai fragedă. Vedeți că ceapa deja s-a dizolvat și a rămas un sos foarte gros. Dar noi nu vrem sosul ăsta. Ea o să se, să zic așa, caramelizeze iarăși pe carne. Și cu apa care am pus-o acum, sigur o să se frăgezească și carnea. Unele bucăți vedeți că deja începe să se desprinde ușor, să se fărâme ușor. Spatula asta e foarte moale. Dar putem să lăsăm așa, tot așa cu capac, să mai stea încă vreo 10 minute, până când se separă iarăși uleiul și ceapa și sosul începe să se lipească de porc, să zic așa. O să-i pun capacul și revin în 5 minute. Da, deci, între timp vreau să vă arăt rapid cum arată și o să mut pe un foc mult mai mic, pentru că chiar dacă e pe focul minim, vedeți și pereche. Chiar dacă e pe focul minim, se face prea repede. Deci o să mut pe focul ăsta mic, de lângă, și pe ăsta să-l dau la minim. Și între timp eu o să mă ocup de restul chestiilor care le-am aici, salata coleslaw, sosul și chiflele doar la final. O să le pun un pic în tigraia gălit. O să amestec dressing-ul pentru coleslaw prima dată, care e muștar, maioneză, zahăr și oțet. Arată un pic ciudat la început, dar să amestecăm, stați liniștit. Și miroase bine. Am pus deja piper negru, după cum am zis, pe varză și morcovi, dar mai putem să mai punem niște sare peste varză și morcovi. Și e important să stoarceți morcovul de suc. Altfel, când intră în dressing-ul ăsta și dă și de sare, o să-și lase multă apă și o să strice tot coleslaw-ul, toată salata. Nu neapărat la coleslaw, cam în general la orice vă recomand să stoarceți morcovul. Și vedeți că sosul s-o îngroșă așa, amestecat bine. Dressing, sos, nu știu exact care ar fi termenul corect. Dar e bun ăsta, zic eu. Și după ce l-amestecăm, putem să lăsăm să stea. O să amestec și sosul ăsta, pe care o să-l punem peste porc înainte să închidem sandwich-ul deasupra. Nu știu exact cum, o să-l pun și când și unde, dar rămâneți până la final să vedeți. Dar important e să-l amestecăm să se îmbine puțin gusturile. Ăsta e și iute sosul, dulcea căișor. Aș fi preferat să nu folosesc semințele de iuți, dar asta e. Scuze de artificii, de-aia nu nouă. Și eu fac rețete pentru voi. Deci, nu uita să dai un like și să te abonezi. Din aia poate vorbesc un pic mai încet azi. Că e 1 ianuarie până la urmă. Și sosul e cam gata, să zic așa. Varza o să o punem numai mai la final, peste dressing. Deci punem salata peste dressing, nu dressing-ul peste salată.
Pentru cine știe, înțelege. Și acum o să verific un pic porcușorul. Am dat la foc mic, nu se arde, nu se lipește, vedeți? Sper că vedeți că e prea mult abur. Și mai trebuie să-l mai uscăm un pic, fără capac, deocamdată. Pentru că carnea e cam ok. Trebuie dar să separe puțin uleiul. Ce zic când zic că se separă uleiul? Toate gusturile intră înapoi în carne. Până la urmă. O să revin când se întâmplă chestia aia și o să vedeți. Vedeți, cred că o să închid focul cu oricum, nu mai ne trebuie căldură. E de ajuns, să zic așa, uleiul s-a separat. Carnea a prins o culoare și vedeți că deja iese uleiul pe fund. Sper că se vede. Și acum putem să lăsăm așa carnea să stea, să absoarbă sucul, adică nu mai e suc, că deja e sos, dar e mai mult decât sos. Între timp eu o să fac acum salata coleslaw, scuze de variațiile în lumină, dar e de la ring light-ul pe care l-am. Și acum pun varza și morcovul peste dressing. Mie îmi place să tai varza și felii și după aia ca și un pătrat. Să nu fie prea lungă fâșia de varză. Și acum amestecăm cu dressing-ul care lui în bol deja. Fiindcă l-am împrăștiat deja așa pe margini, e mult mai ușor ca să o amestecăm. Și probabil niște sare mai trebuie să pun aici. Un pic mai multă, că ultima oară n-am pus destulă în coleslaw. Da, deci am amestecat și salata asta coleslaw, o să o pun deoparte, o să curăț aici și o să revin când o să pun astea pe grill ca să le prăjesc un pic înainte să fac sandwich-ul. Așa, deci am dat focul la grill, la tigaia grill, ca să prăjim astea, chiflele, și o să le pun pe toate patru aici acum deodată, cu partea deschisă în jos. Și putem să le presăm un pic, e foc mic. Până atunci o să iau niște porci aici. Nu neapărat să luăm și ceapa, dar vedeți că deja se fărâmă, să zic așa. O să-l facem și mai ușor cu furculița. Pot să luăm cam jumătate din el pentru 2 sandwich-uri care o să le fac eu acum. Și restul poate fi păstrat pentru următoarele 2 sandwich-uri. Eu zic asta pentru că am 1 kg de carne și 4 chifle. Și acum o să încerc să rup așa ușor carnea. După care o să pun niște sos pe ăsta aici în bol. Nu toate bucățele sunt cele mai fragile, dar într-un fel la pulled pork asta și vrem să avem fibre până la urmă, care să absorbă sosul. Vedeți cum e asta? Nu e uscată, e perfectă, zic eu. Și na, pulpa de porc care am folosit-o eu are mai multe tipuri de mușchi care se gătesc diferit, dar nu e problemă, că le putem amesteca așa să aibă o textură. Uite, vedeți, bucata asta de exemplu e un alt
fel de mușchi. Ăla e mult mai fraged. Se rupe mult mai ușor. Să zic așa. Așa, deci uitați cum arată carnea de porc. După ce am mai franjurat-o eu puțin. Și din aia îmi recomanda eu sosul ăsta de ceapă, sincer, până la urmă. Și tehnica asta. Pentru că, vă spun eu, nu o să regretați. Față de un pulled pork, cum am mai văzut că o să fac la cuptor. Asta e mult mai rapid, mult mai simplu. Chiflele să prăjesc, le-am întors mai devreme. Și acum o să pun niște sos din ăsta peste porc. Sosul ăsta e o bază oarecum de oțet. O să pun numai puțin aici. Și după aia o să fac 2 sandwich-uri diferite până la urmă. Și o să vă arăt. Oțetul ăsta schimbă mult mirosul. Într-un sens bun. Și o să folosesc hârtia asta de cop, cred că v-am spus deja. Și revin după ce să încălzesc și chiflele. Și am scos chiflele, le-am prăjit pe ambele părți. Un pic la tigaia grill. Și acum o să împart porcul ăsta ce l-am aici în 2 părți aproximativ egale. Și nu știu cum exact să-l iau, să-l pun pe sandwich. Dar ideea e că el e așa cum e strâns acum. Așa e perfect să stea. Că o să-i dea și o înălțime la sandwich. O să-mi pun o mănușă și cred că o să-l pun cu mănușă. Mi-a pus și o mănușă și acum iau chifla, fundul chiflei, să zic așa, și luăm carnea și o punem direct pe chiflă. Fără sos, adică ea deja are sos, să zic așa. Și o putem presa un pic. Zic că arată super. O fac și pe a doua la fel, dar o să le fac puțin diferit, în sensul că pe una o să pun mai mult sos, pe una mai multă salată coleslaw. Să zic așa. Și să vedem care e mai bună. Și acum o să pun niște sos din ăsta. Pe asta zic că... Așa. Și peste ăsta la alt o să pun niște salată din asta coleslaw. Poate am făcut prea mult, dar nu e problemă. Și o să pun o lingură din asta copioasă, să zic așa. Sper că se vede bine. O să pun un pic de coleslaw și pe ăsta la alt cu sos. Pe ăsta mai puțin, după cum am zis. Bine, voi puteți să puneți orice vreți voi, ca și sos pe ăsta. Eu acum o să le învelesc, să zic așa, în hârtia asta de copt și o să le las să stea până de gust. Dar cu cât mai mult stau, mie îmi place și să-l tocesc un pic. Să încălzesc toate la fel, la un loc. Și o să fie mai bun așa. Deci vă recomand să-l puneți în hârtie de copt.
și facem un pachet așa. Uite ce sos. Și facem și pe asta tot așa. Și revin după ce îl gust. Desfac și gust. Așa, deci i-am făcut și niște poze, între timp l-am scos din hârtia de copt și cred că prima dată o să-l gust pe ăsta cu mai mult sos. Și să vedem. Da, deci chiar e bun sosul, nu se simte prea puternic. Și salata e chiar o cantitate bună. Și chiar nu cred că e așa o carne la fel de bună dacă o făceam întreagă la cuptor, sincer, cum spun multe rețete. Iar asta e ăla cu mai multă salată. Și cu mai multă carne. Ambele sunt bune, sincer. Asta ar fi fost mai bun dacă probabil făceam sosul mai gros ca să nu se moaie așa tare chifla. Fiindcă la ăsta nu s-a moiat. Chiar vă recomand să faceți, chiar așa cum am făcut-o și eu. Nu știu ce aș schimba, sincer, decât poate sosul ăla să fie mai gros. Și cam atât din partea mea. Mersi de vizionare și an nou fericit să aveți. Salut!